Bine ați venit să fiți cu noi aici în părtășia aceasta. Avem mai mulți decât Paul și cu mine. Acum avem pe Iuliana, pe Marius și pe Nick. Suntem toți împreună și vreau numai pentru că nu chiar îi auziți, mulți dintre voi nu reușiți să-i auziți pe Marius și Iuliana. Cred că Nick e aproape adormit. Vreau puțin să-i auziți. Este ceva care Duhul Sfânt a ales să facă în viața lor, care este foarte neobișnuit. Și pentru mine este o bucurie extraordinară să văd unii care cumva au ajuns la punctul în care nu-i mai interesează să trăiască ei. Și Hristos trăiește prin ei. Deci vreau cumva să le dau cuvântul și să spună poate o experiență recentă sau ceva care Domnul a făcut în viața lor în ultimul timp, ca să ne binecuvinteze pe noi toți. Deci cam asta este. Cine vrea să înceapă? Iuliana. Iuliana, purtătorul de cuvânt. Purtătorul de cuvânt. Amândoi sunteți purtători de cuvânt. Absolut. Eu sunt capacul. Adică important. Nu știu, Marius. O perioadă destul de interesantă pentru noi ca și familie și cel puțin pentru mine. În ultima perioadă Dumnezeu cumva m-a constrâns, dacă aș putea să o spun, dar într-un sens destul de interesant, și anume cel în domeniul ascultării. Nu știu câți dintre voi ascultați și fără să puneți întrebări. De ce să ascult? De ce să fac asta? De ce să nu fac asta? Ce se întâmplă dacă fac asta? Ce nu se întâmplă dacă fac asta? Pur și simplu, fără să pui întrebări. Și este un verset care îmi trece acum în minte, cel care spune: ascultarea face mai mult decât jertfele. De fapt, asta își dorește tatăl din partea copilului lui. Asta îmi doresc din partea lui Nicolas, care e aici. Pur și simplu să asculte, fără să mă întrebe, fiindcă eu deja știu parcursul lui, știu ceea ce urmează să se întâmple pentru el în momentul în care îi spun: Nicolas, e momentul să mergi la culcare, e momentul să mănânci, e momentul să te speli pe dinți. Știu că sunt important pașii ăștia, fără să-i mai explic. Da, vine momentul și în care Dumnezeu ne explică, dar cred că pentru prima dată e momentul acela: ok, ascult, orbește, fiindcă sunt al tău, fiindcă direct ai încredere în identitatea lui, în identitatea ta. Cine este? Da, în cine este el. Și faptul că noi suntem fii de Dumnezeu este un privilegiu nespus de mare, fiindcă putem să ne bazăm pe exact aceeași identitate. Noi suntem fii din Tatăl prin Iisus Hristos. Și este o lecție destul de interesantă pentru noi, cu riscul de a mă repeta aceasta, și totodată o nespus de mare bucurie. E formidabil. M-a învățat ascultarea prin Paul. Dacă Paul îmi cere să-i dau un pahar cu apă, nu îl întreb dacă este sete, dacă vrea apă minerală, dacă vrea apă cu culoare neagră, Coca-Cola. Nu, pur și simplu mă duc și aduc apă. Uite, Paul, aici apa. Fără să întreb. Cu siguranță el vrea să crească în mine lucruri nespus de mari. Iuliana, ai mâna?
Nu știu. Mi-a trecut ceva prin minte când a zis de dacă Paul îmi cere să-i dau un pahar de apă. Paul, mai ești aici? Da, mi-a dat 2. Două? Oh, tu îi dai două? Oh, și mai fain. Interesant Și că mai fain. are Dumnezeu de a scoate niște lucruri foarte adânci din suflet. Adică mă gândeam așa la... Deci, mai pe scurt, și am dat niște pahare de apă lui Paul. Doar că modul în care au ieșit au fost... Am trăit și rușinea absolută, ca să zic așa. Deci, mai pe scurt, am aruncat cu 2 pahare de apă pe fața lui Paul. Dar într-un mod, au ieșit într-un mod atât de adânc din mine, încât nu știu, cred că toți am fost șocați. Începând cu mine până la Paul, nu știu, tu ai fost impresionat de... Nu știu. Am fost liniștit. Ai fost liniștit? Foai. Aștepta parul al 3-lea. Foai, nu. Deci, cumva, zice că la primul parcă am fost conștientă, dar la al 2-lea parcă totul s-a întâmplat. Zici că cineva mi-a luat mâna și i-a aruncat cu apă pe față. Ideea este că, ce vreau să spun e că am trăit disprețul ăla, sau nu știu, a ieșit din mine disprețul pe care l-am avut față de, nu știu, un dispreț absolut, adânc, care cumva îl avem, cred că toți oamenii noi. Nu știu cum să-l dezvolt sau să-l descriu. Ideea este că l-am trăit și a ieșit acum câteva duminici pe fața lui Paul. No. Poate au ceva de ocară. E ceva de ocară, nu știu de ce aud asta. Este ceva legat de ocară, rușine, ocară, dispreț. Da. Acum, adevărul este că a fost cel care putea să primească, sau nu știu, în momentul ăla, cel care putea să ducă chestia asta a fost în contextul ăla, a fost Paul. Ideea e că ce am simțit a fost că parcă s-a smuls din mine un dita mai copacul. Așa, cumva, un copac din acela, din generații, ca și cum ai spune cel mai vechi copac, unul dintre cei mai vechi copaci din lumea asta de pe pământ, l-am avut în mine și o ieșit odată cu... poate chiar au fost chiar 2. Acum mă gândeam că practic de 2 ori am aruncat cu apă pe el, așa, consecutiv. Și la primul parcă a fost așa o chestie foarte conștientă, dar la celălalt pur și simplu nu am auzit nimic ce s-a întâmplat în jurul meu, doar că s-a întâmplat. Da. La asta m-am gândit când a zis Paul, când a zis de apă și de ascultare. Dacă Paul zice să faci așa, e te duce, numai că... Da. În fine, asta e o chestie care a fost destul de puternică și mă gândesc că are legătură cu natura noastră omenească, sau cum să zic, latura noastră pământească. Da. Poate este o încercare disperată să ne apărăm cine suntem sau cine mai suntem. Și este o izbucnire cumva din adânc. Interesant. Independența este foarte adâncă în sufletul La asta mă gândeam și cumva e același moment în care îl scuipau pe Hristos când era pe cruce sau cumva din aceeași sursă, din același loc. Cumva era chestia asta. Deci mă gândesc că ar fi imposibil ca sufletul să nu ducă ceva fel de ură sau ceva negativ legat de Dumnezeu, mai ales după ce ne-a dat afară din grădina Edenului.
Știi, cumva un revolt. Deci aici din cauza ta, că tu m-ai scos, tu ne-ai blestemat, moarte, necaz, trebuie să lucru pământul, totul din cauza ta, cumva o revoltă legat de Dumnezeu și m-aș gândi că și legat de Adam și Eva, din nou, un revolt. Uite, femeie, ce ai făcut? M-ai făcut să păcătuiești și tu, dar nu eu că șarpele. Deci cumva revolt, soț-soție, revolt, Adam, Eva, Dumnezeu. Deci mă gândesc că nu puteau să se întâmple ce s-a întâmplat fără să iasă de acolo cu ceva în inimile lor. Adânc, foarte adânc. Yeah. Văd asta. Poate și de asta nimeni nu-L abordează pe Dumnezeu sau îl caută. Deci aș zice că majoritatea oamenilor îl caută când au probleme și necazuri. Dar când totul e bine, nimeni nu-i pasă nimic de Dumnezeu, știi? Cumva e... Yeah. Interesant. Mă gândesc la Cain, care a fost băiatul cel mai mare și care trebuie să fie, cel puțin experiența care noi am avut foarte mult este că sufletul nostru, deci eu Acum și soția, unde eram noi, cumva a lucrat în sufletul copilului. Deci fiecare copil cumva a reflectat, cel puțin până l-a întâlnit pe Hristos, a reflectat în sufletul lui perioada prin care noi treceam ca părinți cumva. Da? Deci îți dai seama că Cain i-a rămas însărcinat cu Cain după ce au fost scos afară. Deci toată revolta, cum spui, toată starea aia a intrat în sufletul lui Cain. Deci, dar gândește-te ce l-a împins la revoltul ăla, la mânia de a ucis, era că Domnul i-a respins jertfa, l-a respins. Respingerea lui Dumnezeu. Yes. L-a dus îl ucidă pe frate său. Și gelozia că l-accepta pe celălalt. Exact. L-accepta pe ăla și nu mai accepta pe mine. De ce nu? Invidie, gelozie, respingere. Respingerea asta cumva în ce trăiam în momentul acela avea legătură și cu faptul legat de femeie. Cumva că pentru că sunt femeie, nu pot să cuprinzi ce cumva, nu știu, ceva ce bărbatul poate să cuprindă. Da. Nu poți stăpâni bărbatul pentru că parte din blestem e că vei fi supus. Vei fi dorința pentru el va fi va stăpâni peste tine, este. Deci alt revolt. E toată această adunată. Interesant, deci s-a adunat asta. Foarte multe din mișcările feministe care sunt acum în lume, în democrație, sunt făcute, vin exact din revolta aceea, care nu le eliberează, nu le emancipează deloc. Nu arată decât că sunt într-adevăr sub blestem. Deci nu fac decât să arate, da? Și decât dacă este eliberarea, cum s-a întâmplat în timp, decât dacă rădăcina aia iese, numai atunci, de fapt, ești liber, da? Pentru că altfel nu ești liber. Wow. Adânc. Oricum, când vin pe acolo, nu vreau să fie niciun pahar de apă pe acolo. Să sperăm că nu. Eu sper că s-au dus toate pe Paul. E bun, ok. Bine, scumpilor, mă bucur să vă văd, vă las să culcați pe Nick și sunteți așa de iubiți și abia aștept să mai vorbim. De asemenea. Noi. Bine. Salutare. Bye. Deci, interesant,
experiența asta cu ieșirea de sub blestem. Oare, deci omul, bărbatul, blestemul bărbatului a fost sudoarea frunții și ca să câștige pâinea, da? Și probabil că revolta împotriva blestemului este workahol, să muncească cât mai mult, să muncească și să muncească și să muncească și zi și aducă, să facă, se ducă din nou, să ieșirea complet din odihnă ca să aducă lucruri în asta. Tot este o reacție la blestem, de fapt. Nu este, da, pentru că spune, dacă nu lucrează, dacă nu zidește Domnul, degeaba lucrează cei ce zidesc. Da? Care arată degeaba încerci să rup blestemul ăla prin revolta aceasta, prin sudoarea aceasta și supărat că, dar de ce? Și foarte multe discuții, certuri în familie sunt din cauza că, dar tu nu vezi cât muncesc și fac și dreg și, da? Deci, cumva, foarte multe din discuții vin pentru că bărbatul face treaba asta în revoltă, nu în odihnă, nu în supunere la Domnul, ci în revoltă, de fapt. Foarte interesant. Mă gândesc ce se întâmplă cu șarpele, că șarpele a fost blestemat să se tărască și să mănânce praful. Mănânce țărână. Deci este interesant. Orice revoltă ca să se creadă cineva, să se dea cineva, este într-o revoltă împotriva blestemului, care este să fie sub picioare. Poate de-aia vrea să cucerească lumea. Well, toată lumea, dacă te gândești în felul ăsta, lumea care el și-a construit-o și strălucirea lumii și toate astea sunt făcute în revoltă împotriva lui Dumnezeu, în rebeliune. S-a revoltat, s-a supărat, îi arăt eu lui Dumnezeu. Vrea să fiu nu știu ce, las că îi arăt eu, uite ce pot să fac, uite ce. Și a dezvoltat toate lucrurile astea, dea lumea, chiar cu strălucirea ei sau înțelepciunea lumii, are această sămânță de rebeliune, de revoltă, de împotriva lui Dumnezeu, da? Pentru că în felul acesta Satana s-a pus la lucru. Yeah. Interesant. Ascultarea. Deci este ceva care se întâmplă în sufletul nostru. Cred că noi am învățat, de Domnul Iisus spune că a învățat să asculte prin ce a suferit, da? Și nu se referă la boli. Foarte clar. Da? Pentru că unii tot zic, păi eu voi vorbi de suferință și uite, păi da, e cancerul sau e moartea în familie sau nu se referă la blestemele care le-a purtat Hristos pe cruce. Nu. Dar și Iisus nu a fost bolnav, că nu putea să fie bolnav, nu putea să primească boala. Da? Deci el a suferit, nu se referă la asta, se referă la faptul că nimeni nu îl înțelegea, de exemplu. Da? Faptul că unul dintre cei mai apropiați ai lui l-au vândut. Au dat pe mâna. Faptul că unul dintre cei mai apropiați ai lui s-a lepădat de el. Da? Că familia lui nu îl înțelegea absolut deloc. Da? Și oamenii care erau vindecați
după aia au ajuns să-l trimită la răstignire. Unii dintre ei. Da? Deci nu a venit la Isai și Isai nu l-au primit. Da? Dacă aș vrea să sumarizez ce cred că a fost suferința lui, da? A venit la Isai cu dragoste, spune că și-a deschis mâinile să ia Ierusalime, da? Am vrut să te acopăr, cum cloșca acoperă pui, am venit aici, dar ți se lasă casa pustie, că n-ai vrut. Nu. Deci asta este, cred că, una dintre cele mai adânci suferințe ale lui. Exact, respingerea. Care a rămas constant în ascultarea de Tatăl. Deci a învățat ascultarea prin lucrurile care le-a suferit. Dar probabil, da, respingerea asta a oamenilor. Wow. Gândește-te la chestia asta. El era în stare să facă orice. Deci putea să facă orice să mulțumească poporul să-l iubească, să-l primească ca împărat. Deci putea. Dar din cauza ascultării de Dumnezeu, el a fost respins. Pentru că n-a făcut cum au vrut ei, ci au făcut cum au vrut Tatăl și l-au respins. Wow. Deci suferința lui era din cauza ascultării de Dumnezeu. Ce interesant. Wow. De multe ori a fi în această ascultare nu ești foarte popular și foarte agreat de foarte mulți oameni, da? Și e foarte ușor să fii agreat, e foarte ușor să spui ceva, să faci ceva, și toată lumea să te aplaude și să zică, ce-mi place de tine, da? Dar alegi calea nu foarte populară și aplaudată, pentru că nu așa că vrei tu să fii altfel decât alții. Nu. Pentru că asculți de Tatăl. Pentru că asculți de Dumnezeu. Asculți de Hristos. Capul. Da? Deci să ieșim afară la El, așa spune în Evrei, parcă 12. Să ieșim afară la El, afară din tabără și să suferim ocara Lui. De-aia cred că mi-a venit gândul acela cu ocara, când am auzit cuvântul ocara. Pentru că asta a fost suferința Lui. Da? Să suferim ocara Lui. El a fost ocărât pentru că a vrut să asculte de Dumnezeu în ciuda la ce spuneau oamenii și ce ziceau, ce vedeau oamenii. Wow! Adânc! Ce fain! Mă gândesc că vreau să vorbesc pentru cei care sunt și trec prin situații dificile și iarăși nu mă refer la o boală, nu mă refer la, situații în trup care le ai sau imobilizare sau nu la asta mă refer. Pentru că aici este absolut vindecare în Hristos. Dar să ai de-a face cu oameni dificili, de exemplu. Să primești mesajul înfierii și să vezi cât de mult te-a schimbat și să te duci la prietenul tău și să spună ești un eretic, mai termină cu treaba asta, nu mai vreau să aud. Da? Să te duci la, părinți sau la copii sau să încerci și să vezi că oamenii chiar cel mai aproape de tine nu te primesc și nu primesc asta. Da? Poate ești în situația aceasta și suferința aceasta de multe ori te face să te gândești oare nu trebuie să impact și pe ei dar undeva în adâncul tău tu zici nu vreau să rămân să ascult de Domnul. El este în viața mea, pentru El, de dragul Lui, prefer să stau să ascult de Domnul. Și vreau să spun că suferința aceasta este importantă.
această încercare prin care tu treci este așa de importantă, pentru că este ceea ce curățește sufletul tău de frica de respingere, de independența, de lucrurile eului omenesc și te contopește cu Hristos. Și vreau să spun, nu face compromis. Cuvântul lui este adevărul. Tatăl care te iubește este cel care vrea pentru binele tău, ca să te smulgă din orice este al celui vechi, vrea ca să asculți până la capăt. Și asta e important. Vă iubim și abia aștept să mai vorbim.